Lemn reciclat, teracotă și textile naturale. Acestea sunt materialele în vogă în acest an, prezentate la Salone del Mobile Milano. Semne clare că sustenabilitatea nu mai este un trend, ci o necesitate. Iar în mijlocul acestui peisaj eco și artizanal se strecoară și nostalgia anilor 60-70, reinterpretată cu un twist futurist. Haideți să vedem! Prezența produselor românești la Salone del Mobile din Milano a marcat un moment semnificativ pentru industria autohtonă a mobilei, aducând în prim plan calitatea, designul inovator și angajamentul față de sustenabilitate. Standul României, reconstruit integral și proiectat de un nou designer, a reușit să pună în valoare brandurile românești într-o manieră mult mai vizibilă decât în anii precedenți, consolidând atât imaginea produselor individuale cât și a brandului de țară. Avem produse care au fost apreciate de public cât și de toată partea de vânzare. Retail-ul apreciază produsele, sunt produse care sunt premiate de Architonic, Archiproduct și de tot. Sunt produse care le găsim în aceste platforme. Produse care se pretează atât pentru casă, cât și pentru partea profesională de Horeca, restaurant și tot. Folosim foarte mult stejar și fac, dar stejarul predomină în colecții. Avem materiale naturale din fibre naturale, dar combinate cu materiale din plastic reciclat la tapiserii. Mobilierul prezentat îmbină estetica cu durabilitatea și sustenabilitatea, având elemente din plastic reciclat și fibre naturale, contribuind astfel la reducerea amprentei de carbon printr-un consum responsabil de resurse. Dincolo de culori, forme și texturi, designul înseamnă experiență și felul în care mobilierul te face să te simți. Lemnul masiv și furniruit au fost materiale predominante, alături de travertin și combinații surprinzătoare de piatră cu sticlă sau alte materiale. În materie de culori și texturi, au dominat două direcții distincte, o paletă monocromă în tonuri de pământ, accentuată prin varietatea texturilor și o explozie vibrantă de culori îndrăznețe și combinații inedite inspirate din stilul anilor 60. Ca în fiecare an, prezența la Milano pare un punct obligatoriu pentru a vedea noile tendințe și ultimele vibe-uri în materie de design interior și nu numai, știm că de aici pleacă tot. Anul acesta ne-au surprins foarte mult materialele și tendința cu multe elemente retro, la fel paralela cu fashion, unde și acolo există multe elemente retro și foarte mult pe lemn și materiale naturale. De asemenea, am văzut și multe piese din sticlă, cu totul deosebite, dar tendința pe care am simțit-o este mult către mobilier din lemn masiv sau furniruit, mult mai mult decât în anii anteriori. Observăm o reîntoarcere la materialele naturale, atât în materie de lumini. Ne întoarcem la origini, să zic așa, foarte multă ceramică lucrată manual, foarte multe corpuri din materiale lucrate artizanal, dar în același timp și foarte multă tehnologie în continuare, foarte multe LED-uri, lumină indirectă. Iluminatul a reprezentat un alt punct de atracție important în cadrul târgului, cu o revenire semnificativă la materialele naturale și tehnicile artizanale, îmbinate însă cu tehnologia modernă, cum ar fi iluminatul LED și soluțiile indirecte. Ce te-a inspirat cel mai mult? Cromatica. Mi s-a părut mai îndrăzneață. Am văzut foarte multe nuanțe puternice, cum ar fi verde, lime, chestii pe care poate în trecut ne-ar fi fost teamă să le utilizăm, dar acum, văzându-le fizic și putând să atingem materialele, parcă ne-au dat așa cumva un imbold să începem să le folosim și noi, ușor, ușor. Să nu ne ferim de culori și de nuanțe de genul ăsta. Cum implementezi ideile pe care le vezi la Milano? Cum te formează în procesul tău de design și de creație? Îți pot spune că anul trecut, când am fost aici, practic mi-am luat toată informația de care am avut nevoie, care mi-a ajuns pentru un an de proiecte, de concepte, de tot felul de piese de mobilier și
pac, am făcut repede o poză, o am și în minte. Ediția din acest an a fost marcată de o activitate intensă și o căutare accentuată de oportunități în contextul economic global instabil. Producătorii români de mobilier se confruntă cu multiple provocări cauzate de contextul internațional actual. Închiderea sau restrângerea unor piețe externe, instabilitatea economică globală și creșterea tarifelor vamale pun presiune semnificativă pe strategia de export. Ne gândim la efectul pe care această politică a noilor tarife o are în toată reașezarea lanțurilor logistice, lanțurilor de aprovizionare, lanțurilor comerciale. Toată lumea e într-o stare de expectativă, căutând atât să-și limiteze riscurile, cât și să-și evalueze noile oportunități care cu siguranță apar. Aș îndrăzni să speculez și să spun că pe termen scurt, cu siguranță avem o problemă, așa cum are toată lumea. Urmează o perioadă de calm și de liniște pentru a regândi noile strategii. Pe termen mediu și lung, cred că vom ieși câștigători din această situație, pentru că, indiferent dacă aceste tarife vor rămâne ori nu vor rămâne în vigoare, lumea nu va mai fi ceea ce a fost înainte de săptămâna trecută. Introducerea de noi tarife vamale la nivel global, în special de către SUA, afectează lanțurile de aprovizionare și costurile de producție pentru exportatori. Piața internă a mobilierului rămâne restrânsă, cu o putere de cumpărare scăzută și o cerere limitată pentru produse de calitate superioară. Noi vom continua să exploatăm piețele de export, piața de export. Acum că această piață rămân Statele Unite și cu siguranță vor rămâne și Statele Unite o piață a exportului, bineînțeles cu un risc calculat și cu o evaluare mai critică. Ne reorientăm către piețele externe, către piața europeană în principal. Piețe asiatice nu cred, sau cel puțin compania noastră nu se va duce către piețe îndepărtate, pentru că nu cred că avem nici timpul și nici resursele pentru a cerceta aceste noi piețe. Piața de intern rămâne un deziderat al nostru ca și producători, însă trebuie să fim conștienți de realitatea faptului că piața internă este una limitată. Iar tipul de mobilier pe care noi îl producem este un mobilier destul de scump, ori nivelul economic al consumatorului român este unul limitat. În ciuda acestor provocări, industria românească de mobilier are oportunități de adaptare prin diversificarea piețelor de export.